O cauți, o identifici pe Iraida, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Sunt într-o bucătărie, într-o casă modestă. Se gătește la o sobă din asta pe plită. Soba este colorată în albastru din ăsta var din ăla spălăcit. Percep acolo o femeie brunetă, mică, până în 20-22 de ani, cam așa, mestecă într-un tuș din ăsta mare, mestecă cu un făcăleț. Ține făcălețul așa și mestecă în mămăliga asta. Dar în momentul în care mestecă mămăliga asta, percep că face ca un fel de incantație, ca un fel de vrajă din gură, știi? Parcă faza e că oricine mănâncă din mămăliga aceea după aceea, parcă o vede într-un anumit fel bun, parcă nu-i vede defecte, parcă o vede radiantă, parcă o vede strălucitoare, parcă o vede plină de lumină. E ca și când o respectă lumea, e ca și când e importantă pentru lume. Așa? Da, asta este mama ei, pentru că văd un militar venind către ea și parcă mănâncă din mămăliga asta. Dar militarul nu-l percep neapărat având intenții foarte, foarte serioase cu ea, dar ok, o respectă. E mai degrabă vrăjit, e mai degrabă atras de ea prin mămăliga care o mănâncă. Percep că gândul lui sau promisiunea lui sau inima lui aparține altei fete. E ca și când rămâne, e ca și când mămăliga aia îl ține pe loc. Deci a face special pentru el, da? Ca să-l țină aproape. Nu face special pentru el, Pentru nu, toți. face dinainte să-l întâlnească. E ca și când parcă ar fi fost învățată. Văd că face incantații peste apă, peste mâncare, peste și când sădește flori și când ea face incantații. Dar de benefice, da? Pentru a-i atrage, să se înțeleagă cu ei, nu? Nu face nimic rău. Da, de asta zic. Da, nu o văd spunând ceva rău. Adică pentru a ridica vibrația în general. Ea e ca și când vrăjește, ca și când face incantații, cam cum vrea să se comporte lumea cu ea, cam cum vrea să-i crească roșiile în grădină, cam cum vrea să se... E ceva de genul... Nu vă las să vă comportați cum vreți. Voi faceți ce zic eu. Și exact chestia asta se întâmplă. Și ce s-a întâmplat în viața respectivă? Percep că apar 3 copii. Aș spune 4. Dar pe al 4-lea îmi rămâne așa o imagine mică cu al 4-lea. Și da, al 4-lea îmi rămâne imaginea mică pentru că a murit. Dar în momentul când a murit e ca și când s-a sacrificat pentru ceilalți 3 frați. E ca și când le-a mai luat din karmă, e ca și când le-a mai luat din povară. S-au sacrificat pentru ei. Dar ăștilalți e ca și când tot timpul și-au împărțit iubirea, e ca și când îi văd foarte duali pe toți 3, inclusiv pe Iraida. Îi văd duali, îi văd împărțiți. E ca și când dacă mama lor a știut ce să ceară de la oameni și cum să-i programeze pe oameni, copiii ei, în schimb, au avut așteptări. Ceva de genul cum o vrea soarta, cum o bate vântul, dacă asta trebuie să fac, asta fac, nu mai trebuie să fac, ok, nu mai fac. Nu prea și-au impus limite, nu prea au știut ce vor, au luat ce li s-a dat. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Asta e activă, asta. În viața asta s-a întâmplat așa? Da. Bun. Ce vrea să-ți transmită prin
întâmplările astea. Neajunsurile pe care le simte ea în momentul prezent, întrebările pe care și le pune și nu găsește răspunsuri, faptul că nu știe să ceară, faptul că nu știe să vrea, faptul că nu știe să facă ceea ce a făcut mama ei. De ce are situația asta repetată în familia ei? Doi soți divorțați, adică totul, persoane din viața ei parcă strase la Pentru indigo. că nu a ales ea. Pentru că nu a ales ea. Ea a luat doar ce pică. Când n-a mai funcționat, a trecut la următoarea situație și tot așa. Nu știe ce vrea, nu știe ce își dorește. Ia ce îi se oferă. Ia ce nu face vine alegeri, la nu ea. știe ce alegeri, nu mai știe acum ce alegeri să facă. Nu, n-a știut niciodată ce alegeri să facă. Câte vieți are ea pe Terra? 723. Câtă energia sufletului are acum? 55. De unde vine? De pe ce planetă vine? E jumătate pleiadiană, e jumătate venusiană, dar deși e împărțită în două, la cum mi-arată spiritul meu, comportamental e venusiană. De ce a venit pe Terra? Experimentare, reorganizare, readaptare. Ce părere are despre actualul partener? Percepe Spiritul meu spune că ea a făcut ochii mari, la care spiritul meu a zis că îmi traduce el cel mai bine pe limbajul meu. Întrebarea n-ai pus-o corectă, spune. Întrebarea ar fi trebuit să sune cam așa: ce părere are ea despre ea în acest moment? Și ce părere are despre ea? Foarte proastă, are o stimă de sine foarte scăzută. Se mulțumește cu ce pică, se mulțumește cu firimituri, se mulțumește cu puțin. Se mulțumește să existe per total și asta le înconjoară pe toate. Se mulțumește că există. Da, și atragem din afară ceea ce e programul pe care îl avem interior, conform conceptelor pe care le avem în interior, da? Normal. Hai să vedem. Atrage, dar în cazul ei o ocolește, vine spre ea și o ocolește. Pentru că ea nu știe ce vrea cu adevărat. Păi asta zic, de asta culege doar frimiturile, pentru că nu știe ce vrea, ea doar ce pică. Da. Hai să vedem din ce cauză se întâmplă asta. Să vedem ce contract are, cu cine s-a împrietenit de-a lungul vieților. Și Iraida, te rog acum să ceri, pentru că da, comanda ta este lege în corpul tău, tu ești singura stăpâna ta, și cere acum să vină în fața voastră toate entitățile pe care le-ai întâlnit în aceste experiențe pe Terra, cu toate contractele care te-au dus la acest moment de nemulțumire, copii, puncte, subpuncte, holograme, amprente, tot. Să vină în fața voastră toate entitățile cu toate aceste contracte, cât număr eu până la 3. 1, 2, 3. Acum. Iahve, Anubis și primul om. Doar? Da, doar atât. Bine, că fiecare au subalterni foarte mulți care o supraveghează, o supervizează și au grijă ca punctele stipulate în contract să decurgă exact așa cum trebuie. Deci, doar că ăștia nu sunt nici măcar subcontractanți, ăștia sunt muncitori și atât. Are pe suferință, are pe sfâșială, are pe dezîmputernicire, are pe pierdere, are pe suportare, are pe înghițire, noduri, are pe oboseală,
are pe tensiune arterială, are pe tensiune emoțională, are pe judecată, are pe imposibilitatea de a se mișca, imposibilitatea de a exprima, frica de a înțelege, obsesie, gelozie, împărțeală. Și când citesc împărțeală, e ca și când o văd împărțită pe din două, parcă o parte din ea vrea ceva, partea elaltă vrea altceva și în felul ăsta se anulează. Are pe nesimțire, îngenunchiere, apatie. Adică să nu simtă, da? Da. Dispreț, suportare iar, nehotărâre, neasumare, iresponsabilitate, are pe oboseală cronică, are pe obsesie iar, aș zice dezamăgire, ăsta nu mai e scris, s-a șters, aș zice dezamăgire, dar mai degrabă s-ar interpreta prin distrugere. Și ăsta de ședere Matrix. Bun, acum Iraida, creăm un foc purificator și ardem absolut toate contractele, dai comandă să se arunce toate contractele. Și amorțeală. După încă 3 pagini s-a dus spiritul meu și a dat repede încă 3 pagini și a mai apărut o pagină din aia la mijloc, amorțeală. Adică au ținut-o amorțită până acum ca să nu simtă, să nu perceapă, să nu iasă din starea în care era indusă de ei prin aceste contracte. Bun, dai comandă acum că ai înțeles, Iraida, cum ai fost dirijată, condusă de către ei, ca toate aceste contracte să ardă în focul purificator, foc creat pe frecvența nevoilor tale pentru a arde absolut toate contractele acestea, pentru totdeauna, pentru că tu ești hotărâtă să-ți recuperezi energia, pentru a-ți crea singură realitatea, pentru că ai înțeles că poți și știi cum și o să te străduiești să faci toate astea în viitor, în toate experiențele tale de acum încolo. Cât număr până la 3, toate vor arde în totalitate. 1, 2, 3. Pentru totdeauna. Cu ritualurile aferente. Da, cu botezuri, cu tot. Cu nunei. Bine. Și acum să vedem ce au lăsat în corp. Ce implanturi. Are o cruce mare pe piept, de la gât până la buric și de la un sân la celălalt. Este un implant care practic îi blochează toți centrii ăștia energetici și chakra sexuală, chakra plexului solar, chakra inimii și chakra gâtului. E ca și când astea funcționează cât să o țină în viață. Ceea ce înseamnă că a practicat religia multe vieți până când s-a închis de tot, da? Prin crucea aia, să înțelegă Maria, sau? E pusă de când a venit, cam ce vechime are, dacă întrebi. Știe? 600 de ani are. E pusă de la început aproape. A fost maniacă cu religia. A omorât pentru religie, chiar spune spiritul ei acum. De asta am vrut să subliniem, ca să înțelegem cât este de marcantă religia, știi? Prin crucea asta reprezintă că a fost preocupată foarte mult de religie. Bun. Are un implant la ochiul drept. Prin implantul ăsta vede totul cu jumătate de măsură. Paharul, dacă e plin, îl vede jumătate. Farfuria de ciorbă, dacă e plină, o vede jumătate. Adică ea vede doar jumătăți în tot. Da. Și inclusiv în adevăruri. Percep că are o rană la gât în partea dreaptă. Peste rana asta are ca un fel de cârpă, cât să-i oprească infecția. E foarte infectată aici. Percep foarte multe larve astrale sub când i-am luat cârpa asta. E parcă ar fi viermi așa mișună.
Zice că are probleme cu glanda tiroidă. Da. Da, de aici. Curățăm bine. Oricum, rana e în putrefacție, rana e stricată. Wow, e veche. Mhm. Curățăm bine și la final o să-i dăm o comandă de regenerare a Țesutului. țesutului, da, până la nivel de celulă. Și energetic și celular. Da. A fost conectată la sursa falsă, în care conexiune e întreruptă, dar conexiunea încă este. Este conectată la calculatorul central. Acum o deconectează spiritul meu și scoate implantul din ceafă. Pare ca un fel de entitate pe spate, ca un fel de entitate în formă de crocodil. Da, e, cum să spun, zici că mănâncă Din ea. din mijlocul ei, așa, din coloană, zici că mănâncă. Are coada ridicată în sus, e înfipt cu ghearele, inclusiv ghearele din spate le are înfipte așa în rinichi și așa în coaste și mănâncă de acolo. Da, zice că are dureri Se de hrănește. spate. Da. Mhm. Are dureri de spate când mănâncă doar. Mă regăsesc chiar acolo, mă doare permanent. Ce e, Maria? Are dureri de spate când mănâncă. Când mănâncă el. Nu le are continue, da. Ăsta îl destructurează spiritul ei, văd. Da. Deci la 55% spiritul vine rapid. Iată încă o explicație de ce spiritul este uneori cu persoanele, alteori nu. Atunci când e frecvența mai înaltă, spiritul poate să intervină, bineînțeles la comandă, pentru că nu încalcă liberul arbitru al sufletului și îl lasă să experimenteze, chiar și dacă coboară foarte mult. Da. Percep că după ce l-a destructurat, în fine, tot i-a oprit hemoragia, dar vom curăța, îi mai scoate din, deci cum a fost ăsta așa prins, de foarte mult timp e prins de ea, percep că a încercat, a avut câteva chestii din astea, sufletul, partea ei subliminală de la, a vrut să le îndepărteze, dar n-a făcut altceva decât să-i rupă unghiile. Și percep că îi scoate o unghie din pancreas, îi scoate o altă unghie de-a lui din ficat și câte o unghie îi scoate din ambii rinichi. Îi mai scoate din intestinul gros. Îi scoate ca niște ouă, ca niște râme, văd aici. Aș zice tenie, cam așa arată, cam ca o tenie. Nu așa mare, dar mică, dar percep foarte multe ouă aici. De acolo și senzația de balonare. De acolo și senzația de gaze, foarte multe în stomac. Îi mai scoate după piciorul stâng, de la gleznă, îi scoate ca un fel de fix, ca o brățară din asta foarte groasă, gen lanț, cu un lacăt. Ca să nu înainteze pe plan sentimental. Cinci avorturi. Ei percep. Două dintre ele în câmpul ei, pe umeri mai exact. De acolo și senzația de greutate, de apăsare, de aplecare în față. De acolo și foarte multă ranchiună care pică pe copiii ei. De acolo și nefericirea copiilor ei, de acolo și nervozitatea copiilor ei, de acolo și
suspinele copiilor ei din viață, poftele copiilor care le are în viață, tot de la ei vine. Acum văd că îi eliberează în sursă, îi trimite și taie cordoanele. De acolo și rușinea sexuală pe care o simte din cauza cordoanelor ăstora, de acolo și durerile din timpul actului sexual, de acolo și lipsa plăcerii sexuale se trage. Îi scoate din spate de la inimă ca un fel de magnet. Dar e un magnet nu care atrage, e un magnet care respinge, e ca și când tot ce iubește ea respinge, nu se apropie de ea, nu face de click. Iar ca undă de formă scoate rezistența la schimbare, insuficiența, neputința, nesimțirea, tristețea, oftatul, gârbovitul, tensiunea, furia, lăcomia, gelozia, obsesia, amărăciunea, dezamăgirea, orgoliu, mândria, oboseala cronică, incapacitatea de a gândi pe termen lung, frica de moarte, frica de viitor. După peste tot i le-a scos și mi-a tras perdea, e prea mult pentru ea. E bine și atât. Cele mai importante le-a scos. Bun, mai are ceva de eliminat? Acum nu. Hai să curățăm linia de potențial de sferiță. Toate proiectele de pe linia de potențial, de sferințe, toate sferințele afară cu ele, de orice fel, de oriunde, de oricând, îți propui și tu acum, Iraida, să scoți toate aceste proiecte pe care le-ai făcut în viitorul tău și să-ți înlocuiești. E o chestie foarte ciudată pe linia asta de potențial. E una singură cu dublu sens. O parte dintre ea e gri, cealaltă parte e foarte neagră. E cam cum ar fi o bandă de mers, ai văzut? O bandă de mers împărțită în două. Pe una se duce, pe cealaltă s-a întors. Și tot așa, adică pe una se duce, pac, se întoarce, iar se duce, pac, e parcă, cum să spun, parcă a avut mai multe începuturi în viață. Parcă în momentul când a ajuns într-un loc, s-a întors și a luat-o de la capăt. Și tot adică așa, adică nu are mai multe linii. Da, îi se repetă aceleași linii, una mai închisă, una mai deschisă, dar cam la fel. Dus întors. Bun, să le destructureze. Că refuză să mai meargă pe aceste linii, Iraida, da? Refuzi să mai le păstrezi și le destructurezi acum, pentru totdeauna. Te-ai săturat să tot mergi pe aceleași drumuri, pe aceleași suferințe, pe repetări de programe și așa mai departe. Le destructurezi și îți creezi acum altele sau alta, unde proiectezi tot ceea ce tu îți dorești, că de acum ești creatoare, ești puternică, cu energia recuperată și poți să manifesti tot ceea ce îți dorești. Să transformi în realitate. Da. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Acum văd că a fost conectată la mai multe entități. Mai are ceva contracte nearse? Nu. Nu are contracte nearse. E ca și când parcă a colaborat în alte vieți cu ele, dar a colaborat conștient. N-a trebuit să facă contracte. A fost serviciu pe serviciu. Sau ajutat reciproc, da. Când era în memorie, când încă mai avea memorie, da? A știut cum să-și o folosească. Bine. Oricum s-a deconectat și de ele, da? De toate cele. Da.
Hai să vedem acum la persoane, să se curețe și cordoanele cu persoanele, să vină acum în fața ta, Iraida, cei doi soți, actualul partener, cei doi băieți, colegii de serviciu, prieteni, de când te-ai născut până în clipa de față, toate persoanele pe care le-ai cunoscut, cu care ai colaborat, cu care ai avut nemulțumiri, mai mult sau mai puțin, pentru a-și cere iertare, a curăța cordoanele, a trimite lumină, informații, ai accepta tot trecutul e foarte important ca să te deconectezi, accepti tot ce s-a întâmplat între tine și toți ceilalți pentru a nu mai da energie acolo în trecut, pentru a-ți păstra energia la tine întreagă și a te elibera de ei. Hai să vedem cum apar cei doi parteneri și al treilea, Amalia. Dacă au fost karmice relațiile? Toate sunt karmice relațiile. Unul e decedat, pardon. Unul e decedat, unul din parteneri, mai e doar unul, da. Sunt doi parteneri. Unul și actualul, da. Unul de care a divorțat și actualul, da. Ei, în schimb, actualul și-a încheiat karma cu fostul. Deci e terminată. În schimb, cu actualul e un fel de karmic pe completare, dacă face sens ce spun. Și mi-arată momentul când văd, mi-arată o familie de musulmani, cum ar veni. Nu pot să-mi dau seama exact. Deci îmi arată exact așa, o casă în care el stă cu cealaltă. Și dintr-o dată, se înțeleg bine, au 4 copii împreună, percep, și dintr-o dată o aduce pe asta în casă. Cealaltă e mai în vârstă. Asta alaltă care a venit e mai tânără, e mai frumoasă, la un moment dat se îndrăgostește de ea, îi acordă mai multă atenție, o pune în prim plan, o extompează pe cealaltă, dar cealaltă n-are ce să-i facă decât să o suporte, să accepte. Așa-i tradiția, aud. Așa-i tradiția. Așa se face, așa e normal. Și cealaltă tot înghite în sec, în speranța că va veni momentul când va face și ea un copil, 2, și nu va mai pune soțul atât în prim plan doar pe asta. De acolo și legătura actuală. Și relația existentă nemulțumitoare dintre ei. Cu copiii e legătură karmică, sunt veniți, au mai avut experiențe cu ei? Da, sunt aceiași copii de acolo. Aceiași. Poartă și ei amprenta asta de nemulțumire și de suferința ei, probabil, pe care le-a transmis-o de-a lungul timpului, da? Au fost dați la o parte toți pentru ea. Nu îi mai plimba, nu mai petrecea timp cu ei, deși, cum să spun, îi percep pe toți stând în aceeași casă. Dar e ca și când el ca tată, el ca soț, dintr-o dată i-a lăsat deoparte. Aveți mâncare, aveți îmbrăcăminte, aveți ce vă trebuie. El cu ea stătea, cu Iraida stătea. În prim plan era Iraida. Deci de acolo relațiile de genul ăsta din viața actuală, din viața respectivă se trage. Nemulțumire și durere, pentru că nu percep conflicte acolo. Percep doar mai suferință năbușită, așa. Exact, era tratată cu respect, dar, cum să spun, cu durerea aia în suflet, că i s-a luat soțul, că nu-i mai acordat atenție soțul, că nu mai atinge soțul, că nu mai e tată pentru copii soțul, adică a fost o chestie din aia, cum să spun, chiar că o servea, chiar că o ținea era respect între ele. Da. Bine, hai să accepte asta ca să poată să rezolve într-un fel situația actuală. Iraida, este nevoie să accepti
aceste situații care stăteau acolo ascunse în subconștientul tău și te-au determinat să-l atragi pe aceeași frecvență, pe aceeași linie, ca să până când tu vei accepta cu adevărat ce s-a întâmplat atunci, că totul a fost în baza unor contracte, că totul a fost pentru a vă băga în suferință, că așa se întâmplă în toate viețile. Noi am observat asta, așa că nimeni nu e vinovat, sufletele doresc experiență și tu trebuie să accepti mental tot ce s-a întâmplat ca fiind trăiri trecute pe care trebuie să le lași în urmă ca să te debarasezi, să nu mai dai energie acolo. Te eliberezi, transmiți iubire, iertare, acceptare, îi eliberezi și te eliberezi. Le spui tuturor să-și caute în adâncul sufletului toate valorile, să trăiască în prezent, să-și cheme spiritul, să se folosească, să se bazeze pe el, să-l iubească sincer, e singurul care îi pot ajuta și smulgi toate cordoanele, te eliberezi și îi eliberezi acum pentru totdeauna. Amalia, dacă nu mai vezi nimic deosebit, se deconectează de toate aceste persoane, destructurând absolut toate cordoanele cu ei. Da. Acum mergem la transgenerațional, să vedem și părinții, dacă apar bunicii, toți decedații cu care ea încă mai are cordoane. Sunt mulțumiți părinții, nu-i percep în niciun fel, să zicem, rău. Ba din contră, îi văd foarte liniștiți și zâmbitori, ca și când e exact ce trebuie. Și am văzut că a dat mama ei zâmbind, a dat din cap așa afirmativ în față, știi? Vor să-i transmită exact ceva deosebit? Trebuie. A ajuns Ea vrea exact unde trebuie. E exact ce trebuie, spune. Bun, ei sunt bine, mai au nevoie de ceva, sunt mulțumiți? Ce le-ar lipsi? Spune că și dacă au nevoie de ceva, cu siguranță nu le putem da noi. În momentul când au nevoie de ceva, și-au singuri, spune mama ei. Bun, înseamnă că sunt în regulă. Da, s-a eliberat. S-a eliberat. Da, îmi dă din cap, s-a eliberat. De cine zice? De ea și de ei? De ei ca și cuplu. Da. S-au eliberat. Așa. Și Iraida a ajutat la eliberarea lor. Lucrând cu ea. Care le face Iraida se transmite și la ei. E ca și când atât telepatic cât și prin cordoane ajunge și la ei, la toți, spune tatăl ei, nu doar la ei. Pentru că și ei transmite mai departe în spate. Da. Bun, de toți. Dacă mai e ceva semnificativ de menționat, dacă nu, să curețe cordoanele. Nu mi-arată. Să se elibereze, transmite-le și lor toate informațiile, să-și caute spiritul și să se bazeze pe el. În experiențele destul lor. De religioși, acum că ai zis de spirit. Transmite-le, Iraida, că singurul care îi ajută sincer și cu adevărat este spiritul personal. Să caute în nucleul sufletului lor toate valorile, calitățile, talentele, capacitățile, libertatea, iubirea adevărată, să o folosească, nu să stea cu mâna întinsă la lumi nevăzute, pentru că sunt hai să fiu mai blândă, sunt falși prieteni, le promit ajutorul, dar de fapt nu îi ajută, ci mai mult îi împiedică și așa mai departe, după cum știi și tu. Este un mare ajutor pentru ei acest fel de informație, mai ales că ei au trăit într-un mediu religios și au crezut niște programe false și să destructureze toate cordoanele cu ei.
Nu știu dacă s-a regăsit frica de a conduce a ei, zice. De unde vine frica de a conduce mașina aia? Deși are carne. A avut o moarte. Mm. Care a murit în accident de mașină. Să șteargă toate emoțiile, toată amintirea respectivă, să accepte și să ierte evenimentul respectiv, tot ca fiind o experiență, să destructureze toate aceste emoții, oriunde ar fi ascunse, în câmpurile ei, în corpurile ei, să șteargă acum pentru totdeauna această experiență neplăcută, emoțională, să rămână doar cu învățăturile. Să vedem ce mai are. Bun, noi mergem mai departe pe puncte, pe subiect. Hai să chemăm... S-a deconectat de transgenerațional, da? Da. Hai să chemăm spiritul lui Iraida, cheamă spiritul, să-l simți, să-l percepi. Nu știu dacă ai făcut un exercițiu până acum, chemându spiritul să te susțină, să te ajute. Spune că ai încredere în el, că îl iubești și că înțelegi că e singurul care te poate susține sincer, cu adevărat, permanent, dacă tu îi dai acceptul, dacă tu rămâi pe vibrație înaltă ca să poată să stea conectat cu tine permanent, dacă tu nu cobori în experiențe de joasă vibrație, ca el să nu te mai vadă și să te caute vieți la rând, propune-i să te susțină, să rămâi în vibrație înaltă. Deci. Și tot ce-ți dorești tu. Și spune-i să te atingă acum ca să vezi dacă îl percepi, Iraida. Ne spui și nouă dacă percep, dacă nu, nu e nicio problemă. Mergem mai departe. La picioare. La picioare. Pe picioare, da? Da. La picioare, da. Foarte bine. Acum, hai să-ți faci conexiunea cu energia pură a Pământului și să-ți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care cresc, se adâncesc și le observi, Iraida, cum Da. se măresc în adâncime, da, luminoase, până în centrul Pământului și se conectează acum cu energia pură a Pământului, strălucitoare, luminoasă, și ești totul o lumină până în creștetul capului. Mulțumești Pământului pentru susținere, pentru hrană, cu iubire și recunoștință. Rămâi conectat atâta timp cât experimentezi pe Pământ. După aia te deconectezi, îți propui. Și la momentul respectiv îți vei aduce aminte. Acum ești plină de lumină, spuneam, până în creștere și îți umpli toate celulele tale până în câmpuri de toată această frecvență, putere, echilibru, încredere în tine și din centrul capului Iraida un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale, acea frecvență înaltă pe care ai venit din sursă și îți cauți matricea originală cu toate valorile și calitățile tale, ți le amintești, adică, și te întorci înapoi cu aceste valori și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și te umpli de această frecvență de iubire adevărată, necondiționată, infinită, pentru totdeauna. Ca să rămâi alături de spiritul tău, este necesar să te supravegheze și să te salveze din situații critice, este necesar să rămâi pe frecvență înaltă. Și acum ceri integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte, pe care dorești să rămână pentru totdeauna. Bun, în cap. Acum extindem energia, echilibrăm câmpurile, curățăm, le stabilizăm. Da, așa, câmpurile, ca să fii protejată permanent
Să ai încredere în tine. Aceste câmpuri îți propui acum să se mențină în echilibru perfect și dăm comanda Amalia pentru regenerarea zonei gâtului până la nivel de celulă și a spatelui, da, acolo unde a fost rănită profund și de mult, să se regenereze cu energie de frecvență corespunzătoare. Tot corpul ei. Da. Acum extindem energia și curățăm casa. Casa în care locuiești cu soțul tău, asta e așa, cu partenerul tău, pardon. Copiii sunt plecați, ai zis. Da. Cu partenerul locuiești, hai să vedem. Da, e casa lui, parcă a zis. Jumătate e curăță oricum. Aveți și mașină de curățat, Iraida? E a lui, dar el nu știe. Nu pot să încalc liber arbitru. Exact. Da. Bun. Închidă un portal. E contrar la radiestezie, la tot. Bun, Iraida, facem ceva acum. Cu tot ce știi tu, ce ai înțeles tu până la acest moment? Te rog, transmite-i, acum ca și cum ai vorbit cu el, fără să-l deranjezi, transmite-i că adevărata încredere și iubire se află în interiorul lui, în sufletul și spiritul lui, că el ar fi perfect și ar fi în echilibru permanent dacă și-ar acorda atenție mai multă, dacă ar înțelege că nimeni din afară, nicio religie din lume nu-l poate ajuta așa cum îl ajută spiritul lui. Și tot ce mai știi tu, ce crezi tu, transmite-i așa, să-l primească atunci când va fi pregătit, atunci când va putea, când va dori, vorbește cu spiritul lui, cu sufletul lui, spune-i că ai încredere în el, că el poate, că el știe, că el înțelege, el este capabil de orice schimbare, oricând, oriunde. Important e să-și acceseze voința, să vrea să facă asta. Și înainte de somn, asta pentru liniștea ta, ca să poți să te înțelegi mai bine cu el. Și după aceea se va decide la nivel de suflet-spirit care va fi relația dintre voi. Dacă e mulțumitoare, vei rămâne, dacă te va deranja în continuare, vă veți despărți, asta va decide sufletele, spiritele voastre. Și hai să vedem, Amalia, robinetul abundenței. Ai zis că a închis un portal, da? Da, un portal a închis. Robinetul abundenței a început să picure mai fluent. Hai vedem ce recomandă. Partea e subliminală, ca să curgă să facă alegeri. Să aibă încredere exact ce vrea. Nu neapărat încredere, dar să spună exact ce vrea ce și simte, cum vrea, ce gândește. să nu mai lase să se întâmple în voia sorții. Are și soarta, rostul ei, dar totuși ea trebuie să spună ce vrea, să fie concretă în ceea ce vrea. E foarte important, da, Iraida, ce gândim, ce vorbim și cum acționăm să fie același lucru. Că dacă una vorbim, una gândim, alta vorbim și alta facem, ne rătăcim rapid și nimeni nu ne înțelege, nimeni nu ne apreciază, pentru că sufletele percep când ești așa împărțit și nu ești coerent. Este foarte important să fim coerent în toate astea. Bun. Deci asta îi recomandă ca să se deschidă mai mult robinetul abundenței. Ce mai avea ea? Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 77%. Ai perceput ceva, Iraida? În timpul lucrului? Da. Energie, cum se mișca în corpul tău, ceva, senzații, stări deosebite? În umărul stâng, tare așa și spre inimă, spre spate. Așa, senzații deodată parcă de durere. Acum s-a liniștit. Acum, da. Cum ești? Mai ușoară, mai grea, mai liniștită, mai nu? Mai ușoară, foarte ușoară.
Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da, m-am recunoscut, da. Dar eu vroiam curățarea casei aici, de la Republica Moldova, că asta e casa mea, asta e prin numele meu, nu spate de mine. Păi nu mi-ai spus. Bun. Tu Nu ai am insistat pe locuința unde stai cu el, că acolo te deranja pe tine mai Da, mult, dar dar... totuși, aici e casa. Aici e casa Sigur de că părinți, da. care eu am restrâns. Da. Sigur că da. Hai să Acum curățăm e și acolo. pe numele- E da. pe numele tău, da? Da, pe Ești numele meu. singura titulară, da? Da, singura. Super. Hai. Vedem dacă e portal și acolo, dacă are icoane și acolo. Are icoane și aici. Are portaluri? Are unul singur și aici, e ca și când toate icoanele astea sunt cumulate într-un singur portal. Dar parcă este un portal în stare latentă. N-a mai fost acolo. Nu prea Probabil nu e le-a mai hrănit, dacă ea vine rar acolo. Da. Asta era. Da? Uite ce important e să nu le hrănești. Când mai pleci de acasă, măcar nu te mai rogi. Și nu te mai conectezi cu entitățile. Foarte bine, s-a sigilat, după aceea vezi ce faci cu ele. Dacă vrei să te menții curată, Iraida, dacă vrei să dai energie entităților și religiei și lui Iahve, să faci iar contract cu ele, n-ai decât să le păstrezi. Pentru cine vrea să înțeleagă. Așa. Bun, câte zile metabolizare? 8. 8 zile. Păi cam atâta. Dacă mai ai întrebări, Iraida, sau nelămuriri? Nu, pe copilul cel mai mic care bea, ce trebuie să fac? S-a curățat și am transmis. Dacă s-a curățat cordonul cu el, Amalia, și dacă mai e nevoie de ceva. S-a și curățat și s-a și transmis informație, dar nu mi-a dat senzația că ar vrea vreunul dintre ei să discute prea mult. Ca și când au venit chemații obligați. Ei păstrau emoțiile din viața respectivă, Iraida. Și voi ați curățat acolo cordonul cu toate emoțiile, că asta se face. Emoțiile se curăță, știi? Și s-au curățat emoțiile, acum observi și tu dacă ei se schimbă într-un fel sau nu și continui să lucrezi și radiestezic, desigur, ca să... Așa, și le vorbești tot timpul seara, înainte să te culci, le transmiți cuvinte benefice, constructive, cu iubire, cu înțelegere și, schimbarea se produce greu până când acceptă și ei să facă ceva, o schimbare radicală în sensul ăsta. Bine, acum dacă ne dai acceptul de publicare ca să încheiem. Da, vă dau acceptul. Mulțumim frumos, închidem aici.